sunt Corina și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube / pagina de Facebook Corina DIY. În acest video o să-l vedeți pe soțul meu cum o să recondiționeze acest leagăn. Cred că toată lumea are în curte un astfel de leagăn. Noi îl avem de ceva timp și din păcate s-a rupt materialul acela textil de pe șezut. Drept urmare ne-am gândit că vrem să facem ceva mai rezistent și soțul meu a venit cu ideea de a pune lemn pe el. Și în felul acesta seamănă mai mult și cu o bancă. Pe lemn, evident, putem să punem acele pernițe sau putem să-l lăsăm așa, cum este. Oricum, o să vedeți tot procesul în video. Să trecem la treabă.
nu uitați să-i dați un like și să vă abonați la canalul de YouTube, deoarece acolo postez prima oară și ne vedem data viitoare cu un nou proiect. V-am pupat!